bol. S-a aruncat cu fața la pământ și a zis: Doamne, eu sunt aceea care m-am atins de poala Ta. Aleluia! De 12 ani a avut scurgerea aceasta de sânge. Dar câtă credință a avut! De s-a apropiat de Domnul, s-a dus la atâția doctori care era în vremea aceea și auziți ce spune cuvântul, că mai rău i-a făcut doctorii, dar este un singur vindecător care poate să vindece orice boală și acela este Dumnezeu însuși. De câte ori a strigat la Dumnezeu? De câte ori a zis: Doamne, sunt un păcătos. Decât să vă duceți la Iisus, preferați să vă duceți la doctori, să dați atâția bani și când veniți la Dumnezeu, să știți că vindecarea este pe gratis. Aleluia! La Dumnezeu nu-i dai bani. Amin? Amin. Numai să ai credință și Dumnezeu te vindecă. Dacă în seara aceasta e vreo boală, Domnule, aici, mărturisește-te în fața Lui și zi: Doamne, am greșit, iartă-mă. Vrei să te întorci în această seară înaintea lui Dumnezeu? Ai o căință în inimă? Domnul te iartă. Amin. Dar numai să ai credință în această seară. Că prin credință poți să faci multe lucruri. Prin nădejde